Salut și bine ați venit pe canalul Betfish Wood and Epoxy Resin. În clipul de astăzi mă pregătesc să fac o masă de dining cu dimensiunile de 1600 x 900 mm. După ce am ales lemnul cu care o să lucrez, încep munca propriu-zisă. Tai lemnele la dimensiunea exactă pentru a putea fi așezate în cofragul unde o să torn rășina. Prima dată le scurtez pe lungime. Abia apoi înlătur una dintre marginile lemnului, pe care nu o să o folosesc în proiect, folosind circularul de mână și șina de ghidare pentru o tăietură perfect dreaptă. Curăț bine marginile pentru a înlătura și cea mai mică urmă de coajă a lemnului, pentru ca rășina să adere extrem de bine. Folosesc peria de sârmă, care face o treabă minunată în înlăturarea resturilor rămase din înlăturarea cojii lemnului. Este foarte important să folosim ochelarii de protecție când se face această operațiune și este bună și o mască pentru praful care se ridică. Așa arată lemnul după ce l-am tăiat, am înlăturat coaja și l-am curățit. Cofragul e deja pregătit la dimensiune, iar acum îl ung cu o soluție cu ceară lichidă care să mă ajute la demulare când o să scot blatul din cofrag. O operațiune importantă care trebuie executată bine pentru a nu lăsa cofragul să se lipească de rășină. După ce se usucă, fac o probă pentru a vedea dacă lemnul intră perfect. Lemnul folosit este unul foarte vechi, plin de găuri și găurele, crăpături și alte imperfecțiuni. Iar acum încep să curăț fiecare găurică și să elimin toate zonele unde lemnul este putrezit. Nu uitați să dați like, să vă abonați la canal, apăsați clopoțelul pentru a primi notificări când postăm câte un clip, distribuiți clipul dacă voi credeți că poate ajuta pe cineva. Eventual vă invit să vedeți și celelalte clipuri care sunt, zic eu, foarte interesante. Găsiți linkurile acestora în descrierea acestui clip. Dedic foarte mult timp acestei operațiuni datorită numărului ridicat de găuri lăsate de-a lungul timpului de insecte. Pregătesc rășina cu care o să sigilez marginile lemnului și toate zonele sensibile unde lemnul este mai moale. Folosesc o pensulă cu care insist bine și încerc să fac rășina să intre în fiecare crăpătură pentru un rezultat optim.
Fac asta la fiecare crăpătură și fiecare găurie. Fac o paranteză pentru a vă încuraja să nu ezitați să lăsați comentarii cu ceea ce vi se pare interesant sau cu ceea ce ați dori să vedeți pe canal în funcție de ce vă interesează. Iar eu o să răspund la fiecare comentariu în parte cu mare plăcere. Vedeți aici cât de bine trebuie insistat cu pensula pe toată marginea lemnului. Când toate zonele sensibile au fost acoperite cu rășină, lăsăm ca aceasta să intre bine în lemn și să se usuce bineînțeles. După ce rășina s-a uscat complet, undeva la minim 48 de ore, șlefuiesc surplusul, picăturile scurse și întărite, în așa fel încât lemnul să se așeze perfect în cofrag și rășina să nu intre pe sub lemn. Apoi șlefuiesc și marginile pentru a crea o suprafață care să facă priză cu rășina pe care o să o torn în cofrag. După ce am șlefuit toate zonele de contact cu rășina, poziționez lemnele în cofrag. Aceasta va fi poziționarea și modelul final al blat. Fixez bine de tot lemnele în cofrag cu ajutorul acestor menghine,
pentru ca acesta să nu se miște și să nu plutească în momentul în care torn rășina. Pregătesc rășina pentru prima turnare. Amestec componentele A și B foarte bine pentru o omogenizare perfectă. Culoarea pe care vreau să o obțin este un albastru foarte închis și combin albastru cu puțin negru folosind un pigment monocrom. Las rășina să elimine bulele formate în timpul amestecării cu mixerul undeva la 20-30 de minute. Folosesc o rășină care se toarnă în straturi de până la 2 cm, dar eu o să torn straturi de 1 cm sau maxim 1,5 cm pentru a avea o întărire lentă. Flacăra ajută bulele de la suprafață să se spargă și să dispară. Cu mâna ajut puțin rășina să adere bine la marginea lemnului, eliminând eventualele bule de aer rămase pe lemn în urma turnării. Aici se termină prima parte a acestui proiect. Nu uitați să dați un like, abonați-vă dacă vă place ceea ce fac și apăsați clopoțelul pentru a fi la curent când publicăm și alte clipuri.